Când portarii se plictisesc în parte. Hai să stăm și bine m-am găsit la un nou episod și un nou început de serie de reacție. Ne uităm la un videoclip când portarii se plictisesc în poartă. Hai să vedem ce se întâmplă. Cred că m-a surzit. Bun. Asta e Navas. Navas, ce face Navas? Asta e Ederson. Ce face Ederson? Fenomenal. Ederson. Dacă pierdea mingea acolo, pe Guardiola zice, vai, dacă pierdea mingea, degeaba afară, așa. Cine e ăsta? Da, nu știam. Opa, Neuer l-a făcut pe Kalinic. Poate negă, ce face, te negă. Da, s-a făcut video cu bătă. Tare. Hai. Da, nu vedeți aia. Dați mie, trebuie să-mi dați. Opa, mamă, vai. Tesnegon. Tesnegon. Dar are și niște jocuri de picior, Tesnegon, Neuer. Șanse portat foarte bun din La Liga Premier League. Bă, dar cine e? Bă, tu ai uitat ce joci? Emiliano Martinez e ăsta. Dacă mă știu, că nu se vede atât de bine. Ciudat. Doamne, bă, dacă dai gol... A dat gol, da. Da, tare, dacă te dea balan acolo. Cred că antrenorul afară direct. Mai bine punea un jucător de câmp. Cred că mai bine zic că niciun jucător de câmp nu făcea chestia asta. Niciun atacant. Nu. Aici dacă pierdeam mingea, bă, putea să fie gol. Adică era 100% gol. Orice fază de aici, uite bă, Donnarumma, cine era Donnarumma? Acum e Buffon, ce Buffon? Ăsta, s-a dus. Buffon, ce-a cu Neuer, mă? Aha, o pierdă bală, da. Nu știu cine e portarul ăsta, dar e cineva. S-a dus el singur, nu l-a atacat nimeni, se duce ca normal. Ușor. Nu știu cine-i. Bă, Van Persie! Direct Van Persie. Nu știu cine a fost asta. Nu-l văd așa, că se vede rău. A fost Neuer. Și... un videoclip foarte scurt. Doamne și doamne, dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like, share și subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!